Bun venit la o nouă întâlnire în punctul zero. Eu sunt Magda Axinte și mă bucur să fim din nou împreună. Realitatea virtuală este un concept din ce în ce mai prezent în realitatea noastră de zi cu zi. Este bine să cunoaștem beneficiile, dar și riscurile acestei noi tehnologii înainte de a o aplica în viața noastră. Vom vorbi astăzi, veți afla de fapt astăzi multe despre tehnicile care sunt terapeutice în tratarea unor probleme care țin de medicina psihiatrică și de psihoterapie, tehnici care derivă din utilizarea acestei tehnologii realitate virtuală. L-am invitat în platou pe Marcel Alexandru Găină, care este medic psihiatru și psihoterapeut autonom. Bun venit, Marcel, și mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Sărut mâna, Magda, sunt onorat de invitația dumneavoastră. Știți că am handicapul ăsta de persoana a treia și totodată mă bucur foarte mult să vă revăd. Și eu mă bucur, știu că de ceva vreme, de câțiva ani, ai început această preocupare a ta în a explora această lume și a o aduce într-un cadru organizat, medical, științific și de a o folosi pentru pacienții tăi care, majoritatea, vin din zone care necesită o preocupare și o atenție specială. Este vorba de zona de medicină psihiatrică, dependențe și multe probleme care, într-adevăr, parcă metodele de până acum funcționează într-o oarecare măsură, dar e nevoie de ceva mai mult. Cu certitudine este o manieră foarte frumoasă, cea în care vedeți noastră lucrurile, dar dacă ar fi după mine, pornind istoric, mi-aduc aminte în primul an de rezidențiat, pentru a face un workshop de realitate virtuală, am fost nevoit să chem una dintre puținele firme care se ocupa cu închiriatul unor căști mediocre, pentru ca undeva la 2 ani după tehnologia să fie evoluat atât de mult, întrucât cu costul de închiriere al acelor echipamente aș fi cumpărat o cască de, zic eu, 5-7 ori mai bună ca și specificații. Ce vreau să spun e că în maniera aceasta disruptivă a evoluției tehnologice, avem tendința ca și specialiști să rămânem undeva în urmă și să ne mirăm de ceea ce se întâmplă, așa cum ne-am mirat de dispozitivele mobile, nu? De la un Nokia 3310 până la primul smartphone, parcă n-a trecut decât un clipit. Ulterior, aceste dispozitive tehnologice care ne-au făcut sau nu viața mai ușoară, au devenit din ce în ce mai necesare. A fost din ce în ce mai greu să ne desprindem de ele. Nu de curând, chiar din urmă cu 2 ani, aduceam în discuție perspectivele acestei evoluții tehnologice. Dar săptămâna aceasta, în cadrul conferinței Noua Dict, am prezentat pentru prima oară realitatea virtuală din premisa capacităților sale de a induce dependența supremă. Spre exemplu, să ne imaginăm ce a fost camera foto pentru, nu știu, primul PC. Ne imaginăm un Pentium 2, copilăria noastră, acei timp de așteptare foarte lungi, după care au apărut telefoanele mobile, după care a apărut social media, care actualmente are în jur de 2,6 miliarde de utilizatori lunar, adică e mai mult decât o necesitate, devine noua normalitate, e un handicap dacă nu o folosești. Și cu toate astea, mai bine decât oricine din poziția de psihoterapeut, știți ce efect are expunerea necontrolată la aceste medii. Pentru că ne hrănește cu o formă de dopamină. Da, numai că dopamina respectivă este falsă. Nu este o manieră constructivă de a obține. Drept urmare, nu o să mă axez pe efectele negative ale realității virtuale încă din start, dar motivul pentru care continui cercetarea în acest domeniu este tocmai faptul că stau și mă întreb uneori cum ar fi fost dacă ar fi existat un for metodologic care să fie impus anumite norme legate de lumina albastră, înainte să ne dăm seama că ne perturbă screen time-ul, statul în fața telefonului înainte de culcare, somnul sau ritmul circadian sau cu expunerea la lumina albastră ne face să avem insomnii. Cred că lucrurile ar fi stat cu totul diferit. Cred că de asta e bine să vorbim și despre aceste efecte, pentru că
Realitatea virtuală și această tehnologie, aceste căști au început să intre în casele oamenilor. Sunt deja copii care își doresc, care deja au și care pătrund în aceste lumi și prin jocuri, prin diverse filme apare și metavers și sunt foarte multe, da, exact, sunt multe acum. Nu ne putem opune, e clar că nu ne putem opune acestui val al evoluției. Tocmai de aceea e importantă informația, să știm la ce riscuri se supun copiii noștri, la ce riscuri ne supunem noi, care ar fi modalitatea prin care am putea să le folosim cât mai benefic și să diminuăm ceea ce este risc pentru sănătatea lor, în primul rând, psihică. Cu certitudine, problema legată de realitatea virtuală e că tocmai aspectele sau conceptele ce o fundamentează, care practic o fac terapeutică, tocmai acele aspecte pot, prin folosirea necontrolată, să o facă nocivă. Ce vreau să spun? În realitatea virtuală e total diferit de orice mediu bidimensional. Oricât de bună ar fi rezoluția, noi nu avem capacitatea stereoptică, adică nu vedem tridimensional. În momentul în care ești cufundat înăuntru acelei căști, care actualmente ar fi cam stadiul actual tehnologic, în unele software-uri lucrurile arată mai bine decât în realitate. Adică pari să fii cu adevărat acolo. În momentul în care îți miști capul, imaginea te urmează, poți să te miști liber în acel mediu virtual și asta ajută la crearea unor medii cu potențial psihoterapic imens. Haideți să ne imaginăm pe fobiile specifice. Asta este și teza mea de doctorat. Nu poți găsi ca și psihoterapeut o manieră mai bună de expunere și mai eficientă decât prin reconstrucția acelor cadre, acelor aspecte. Fiecare fobie are particularitățile sale. Și atunci dacă reușim să creăm un mediu, să-l manipulăm în așa fel încât să fie cât mai aproape de percepția pacientului, atunci vom avea și un succes terapeutic. Pentru că el va fi imersat acolo. Ce înseamnă imersivitate? Imersivitatea este capacitatea realității virtuale de a te cufunda efectiv într-o lume în care toți stimulii tăi sunt practic supra-solicitați, să numim. Adică vizual primești un influx foarte puternic de informație, auditiv, bineînțeles, toate același lucru. sunt și prezente toate simțurile sunt acea realitate. cooptate, exact. Mai pui și simțul haptic al controllerilor și atunci chiar ai senzația că manipulezi acea lume. Drept urmare, acel pacient va considera mediul îndeajuns de vivid încât să fie terapeutic, însă îndeajuns de sigur pentru a menține relația terapeutică. Pentru că e una să luăm de mânuță și să urcăm la etajul 20 și să avem o experiență proastă că bate vântul, nu ne va mai suna pacientul, nu va mai căuta decât prin medicație, cu siguranță va pierde orice încredere în terapeut, și este altceva să explici că încă din start, oricât ar fi de intens sentimentul de frică, este în siguranță și este tot pe scaun sau pe canapeaua din cabinetul tău și tu vei fi alături de dânsul. Va avea altă tendință de a lupta practic cu fricile sale. Cel de-al doilea concept, și aici mă opresc cu conceptele ce fundamentează realitatea virtuală, e distractibilitatea. Ce înseamnă asta? Că în momentul în care eu am un stimul, nu știu, nocicepție implicată, adică simt durere, simt ceva neplăcut, dezgust, sunt în timpul unei intervenții chirurgicale sau sunt la stomatolog, sunt în timpul colonoscopiei, așa cum este ultimul articol publicat în Journal of Clinical Medicine. Aparent le-a plăcut ideea de folosire în această zonă. Ei bine, atunci eu vreau să fiu distras de tot mediul neprietenos, de spital, lumea umblând cu instrumente. Sigur. El zâmbește în spatele măștii stomatologul, dar freza zâmbește mai tare decât el. Și atunci, nu întâmplător, medicii stomatologi fac cursuri de hipnoză. Nu poți fi un hipnoterapeut adevărat după un curs de hipnoză dacă nu ai o pregătire în prealabil. Sau poți să nu ai formarea să sugestionezi cum trebuie. Realitatea virtuală îți oferă, în schimb, zic eu, cea mai elevată formă de imagerie dirijată.
pentru o populație care e din ce în ce mai vizuală și imaginează mai puțin, înlocuim practic cărțile cu Netflix și atunci vine perfect în sprijinul acestor pacienți. Merge până în punctul în care pacienți care sufereau arsuri pe o suprafață mare a corpului sau arsuri profunde, unde problema în sine, durerea nu constă în evenimentul determinant, ci în schimbarea pansamentelor respective, care de cele mai multe ori vor părăsi suprafața cutanată cu ultimul strat dermic. Vă puteți imagina durerea, nu? E o... Da, e o suferință reală. O suferință reală puternică. Exact, și atât de puternică și de prelungită încât uneori administrarea de anestezice de tip opiaceu, care dau o dependență groaznică, determină toleranță după un timp. Și ce faci? Îi spui să suporte. S-a întâmplat în cazul victimelor de la Colectiv acest lucru. Din păcate, atunci tehnica nu era îndeajuns de evoluată. Ce s-a remarcat, în schimb, e că folosirea căștii virtuale și un software cât se poate de rudimentar, se numește Snow World. Ești practic într-o lume înghețată. Și au remarcat că acei pacienți cărora le se schimbau pansamentele, uneori nu au cerut deloc anestezic, tocmai pentru că nu-și focalizau întreaga, capacitate cognitivă asupra actului în sine, ci pur și simplu... Este și frica care se declanșează și expectanța, știe că urmează să îi se întâmple ceva care determină suferință fizică și atunci, practic, tot corpul și fizic și emoțional, totul este focusat acolo și se așteaptă la acea durere. Ori, după cum spui, prin această metodă, mutându-și atenția cu totul și imersând în acea lume, practic, centrul acela al durerii și nu a mai fost activat sau cum se întâmplă totuși? După cum bine ați intuit, pentru că vedeți, articolul publicat de Antinoch e relativ recent, dar aveți această formare, sunteți un nativ, un psiholog, psihoterapeut nativ și așa este. E vorba de refocalizarea atenției. În momentul în care eu îmi mut capacitatea prosexică, îmi mut atenția asupra unui alt aspect și devin distras, scade imens intensitatea acelui stimul. Pentru că eu îmi focalizez în altă direcție. Întreaga mea capacitate cognitivă urmărește altceva, cum ar fi să mă plimb printre copaci în timp ce ninge. Și atunci nu voi mai aloca atenție și mai mult decât atât, după cum bine ați spus, anxietatea mea anticipatorie, numai când vezi că vine să smulgă, deja începe o formă de durere, atunci va scădea semnificativ. Așa este, acesta e mecanismul. În schimb, are o individualitate foarte mare și depinde mult de nivelul tehnologic folosit și de experiența celui care aplică. De multe ori nu e psihoterapeut, de multe ori e medic pe profesia respectivă. În schimb, rezultatele sunt promițătoare. Mi-ar plăcea tare mult ca în urma acestei folosirii acestei tehnologii, la un moment dat, chiar capacitatea omului să se schimbe, să evolueze în așa fel încât să poată singur, fără ajutorul unor aparate, să realizeze această mutare a focusului. Pentru că asta și pe noi, psihoterapeuții, ne-ar ajuta foarte mult să învățăm că o anumită problemă din viața lor, cu cât își pun atenția într-un sens negativ asupra ei, cu atât ea nu își va găsi o rezolvare așa cum și-o doresc. Nu? Toți vor să fie fericiți, trăiască o viață împlinitoare, o stare bună a sănătății. Dar focusul și același rulaj mental și aceleași îngrijorări continue nu vor schimba lucrurile. Și atunci, mutând acest focus spre o altă realitate, o realitate pe care ei să și-o creeze într-un mod conștient, cam aici ar fi varianta terapeutică. Așa este. Ideal ar fi un om să reușească să-și dezvolte capacitatea, și sunt convinsă că e posibil, să-și dezvolte capacitatea de a reuși asta într-un mod conștient și fără efectele adverse secundare. Sună foarte bine în forma... E un vis al meu acum, să sperăm că îl vom și reuși. Se materializează deja. Acest context pandemic nu a făcut decât să crească exponențial impactul tehnologiei. Dintr-o dată ne-am dat seama cât de dependenți suntem de aceste medii de socializare când eram în carantină și trebuia să vorbim cu cineva. Nu? Mai mult decât atât a propagat
intensiv realitatea virtuală. Vorbim de Facebook care și-a schimbat, domnule, firma. Nu se întâmplă așa ceva. La nivelul unei companii Da. de renume, de atâtea sute de miliarde, nu se întâmplă să-ți schimbi brandul. E ca și cum, nu știu, Coca-Cola sau mai știu eu, cine ar fi schimbat brandul și ar fi spus ne cheamă altfel de mâini. Nu se face așa ceva decât dacă intuiția îți spune că acesta este viitorul. Și așa au devenit Meta, un semn în forma infinitului, care e de fapt semnul lentilelor de la căștile virtuale. Își propun să creeze aceste medii. Ei bine, eu am o problemă cu asta. Da, Pentru că Facebook nu e în măsură să facă acest lucru. Este un mediu necontrolat. Acolo pot pătrunde, aici îngrijorarea până la urmă, cred că noastră, a celor care ne dăm seama cam ce înseamnă asta pentru cei care nu sunt pregătiți și care nu știu în ce mediu virtual intră și cine intră în acel mediu împreună cu ei și ce se poate întâmpla. Haideți să ne imaginăm cyberbullying-ul, cum arată. E una să-ți scrie ceva și alta chiar să-ți împingă avatarul acolo, să-ți invadeze spațiul personal. E ca și cum ți se întâmplă în mediul tău fizic, în realitatea ta concretă. Exact. Ca și impact psihologic, nu? Eu nu spun că nu e o formă de evoluție și nu vreau să mă opun sub nicio... Dar doar că îl percepem așa ca pe o evoluție tehnologică, când de fapt e mult mai mult de atât. Nu e ce a fost ziarul pentru smartphone. Dar este pregătit omul pentru asta? Nu știu. Eu tot ce știu că e 298.000 de ani omul a alergat după pradă și acum în ultimii 20 de ani dă comandă de Glovo pentru pradă și se uită urât la curier când întârzie 5 minute, nu? Da. Și ce face cu adrenalina aia, mă întreb? Pentru că, efectiv, fizic a rămas cam la fel. Are tot o suprarenal. Ce face? Crește anxietatea, atac de panică. Și vă pentru puteți toată imagina? energia aceea neconsumată. Suntem ființe sociale, ființe care avem și o anumită doză de agresivitate nativă, pe care nu o mai folosim. Sau ne exprimăm într-o altă manieră, autodistructivă, ne autosabotăm de multe ori. Cu siguranță ai văzut și în spital și în clinică foarte multe cazuri, foarte mulți tineri în special, cu atacuri de panică, anxietate, depresie, fobii de diverse și foarte mulți cu antisociale, agorafobie, adică foarte mult și ne mirăm. Da, și am rămas șocat, apropo de agorafobie, am rămas șocat făcând terapie pro bono cu un student din București, mă așteptam că atunci când s-au impus restricțiile pandemice, nu? Adică distanțe de metri impuse de lege, să fie super pentru el. Mă așteptam că toate merg bine. Și a schimbat forma anxietatea sa. Era frică să stea singur în casă. Devenise o anxietate difuză, se transforma în anxietate generalizată din descrierea sa. Deci nu s-a vindecat nici pe departe, cu toate că mulțimea nu mai era prezentă. Și avea și scuza perfectă să nu iasă din casă. Deci nu s-a întâmplat asta. Ba chiar s-a agravat și a fost nevoie să intre pe medicație. Ideea e că stau și mă gândesc dacă suntem pregătiți pentru asemenea salturi, pentru că ele se produc mai repede decât reușim noi să evoluăm ca specie. Da, actualmente realitatea virtuală este o unealtă terapeutică foarte puternică. În schimb, va fi generalizată, cel mai probabil. Iar atunci când va fi generalizată, ar fi bine să avem grijă să nu ne expunem masiv, ar fi bine să avem grijă să înțelegem că poate induce simptome disociative atunci când nu ești supravegheat. Este exact ca și cum ai folosi o parapantă fără instructor pentru prima dată. Și te descurci tu. Descurcă-te, da. Din mers, păi, riscându-i un tutorial, nu? Și e cam același lucru. Da. Pe când psihoterapia în zona de realitate virtuală e cu totul diferită. Lucrurile sunt foarte bine puse de un specialist. Bineînțeles. Și nu începe dintr-o dată. Nu știu, câteodată lumea are impresia că, gata, e psihoterapie VR, dacă am pus casca, e ca și cum aș fi luat o pastilă. Pastilele nu rezolvă cogniția și nici casca nu o face. Trebuie să înțelegem inițial, în primele ședințe, să ne formăm o relație terapeutică și abia undeva de la a doua, a treia ședință începe o expunere treptată. Trebuie evaluat principalul efect advers, care e rău de simulator. Dacă ați avut vreodată rău de mașină, atunci știți cum arată și rău de simulator. E acea inerție, pentru că sistemul meu nervos central nu vrea să accepte că nivelul ăla de cadre pe secundă
poate să fie real, dar în același timp se simte real. Și de aici apare o controversă pe care noi o somatizăm de cele mai multe ori. Dacă nu se evaluează corect acest rău de simulator, atunci este periclitată practic toată psihoterapia. Mai mult decât atât, cercetările actuale par să eludeze sub masca așa unor studii pilot. Înțeleg, este onorabil, încercați să demonstrați, dar în același timp nu există nici măcar pentru cercetare un cadru metodologic clar stabilit. Toată lumea face după cum vrea. E un dispozitiv pe care îl folosim cum vrem noi. Deci persoanele care au aceste simptome, este mai dificil să facă această terapie sau chiar... Da, există metode de corecție. Una ar fi folosirea unor dispozitive care să fie foarte performante. Cu cât nivelul de cadre pe secundă este mai mare, undeva la 120 de cadre pe secundă, Nu mai percepe creierul schimbarea nu mai percepe lor? diferența atât de puternic. Da. Tinde să creadă că este acolo continuu, în mod real. Dar la 30 de cadre pe secundă, mișcarea este sacadată și este normal să ai o stare de amețeală pe care poate să o accentuezi până în punctul în care, pe unele chestionare pe care le cunoașteți foarte bine, simptomele se cam suprapun, nu? Cele somatice dintr-un rău de mașină cu anxietate. Și atunci eu nu mai știu dacă am avut sau nu progres terapeutic. Lucrurile acestea trebuie evaluate încă de la început. Da, e important în momentul în care cei care doresc acest tip de terapie să-l facă, să studieze și foarte bine la cine merg și cât de mult cunoaște în acest domeniu, pentru că Cu certitudine. este riscant, din punctul meu de vedere. Dar mai există încă o posibilitate pe care noastră ați intuit-o pe la început, și anume automatizarea. Mi-a plăcut foarte mult privirea la asta, licărea așa o chestie genială, cum facem lumea să înțeleagă și lucrurile vor merge bine. Și eu mi-am pus aceeași întrebare și eu chiar cred în aspectul ăsta. Dacă vom reuși să creiem la un moment dat niște scenarii atât de lipsite de posibile efecte adverse, atunci nu pe aceste căști care sunt conectate la un calculator, ci pe cele autonome, vom putea să creăm diferite sesiuni de psihoterapie cognitiv-comportamentală pentru a lucra cu ruminații sau a induce anumite, nu știu, meditații, spre exemplu, anumite stări alterate ale conștiinței, unde pacientul să poată chiar să lucreze cu gândurile sale. Da. Ei bine, atunci, practic, scăpăm întreg sistemul psihologic și medical de o povară imensă pentru cazuistica care este undeva subclinică. Iar acești pacienți s-ar putea trata singuri, într-o formă, până într-un punct, bineînțeles. Viitorul acesta este foarte, foarte promițător și cred că asta e zona pe care diferite companii deja fac pași mari. Aș vrea foarte mult ca aceleași companii să facă și metaversul și nu Facebook-ul, care tocmai a fost chemat în Congresul American pentru chestiuni de etică, pentru că folosesc algoritmi ca să ne facă dependenți de platformă. În ce sens? Pe Facebook îți vezi oglinda ta, vezi doar feed-urile care ți-ar face plăcere să le vezi. Da. Și asta nu e corect, nu e etic, nu e real. E ca și cum tu îmi vinzi un drog, îmi vinzi dopamină gratuită. Cum poate aceeași companie să facă metaversul? E un lucru șocant. Pentru că acest concept de metavers ar trebui să semene cu internetul. Nimeni nu are stăpânire pe internet cu adevărat. Da, sunt niște motoare de căutare care s-au remarcat prin Dar faptul care că au sunt evoluat buni. în timp. Tocmai, nu dintr-o dată, Da, adică ceea nimeni ce- nu a spus internetul e al meu, Da, eu fac da. ce vreau din el. Rămâne de văzut. Eu cred că totuși va exista un recul al lumii științifice legat de noile platforme și ar fi bine să fie cât mai devreme, pentru că altfel vom fi iar ca de obicei, pur și simplu așa siderați de cât de mult a evoluat tehnologia. S-au făcut pași pentru folosirea telefonelor mobile în sens terapeutic abia în pandemie. Abia acum au apărut primele aplicații de meditație sau de anxietate. Mi se pare tardiv, adică după 10 ani de industrie de gaming intensivă și cred că e de rolul nostru până la urmă să facem mici pași în acest sens. Spuneai la un moment dat și mi-a rămas întipărit în minte că realitatea aceasta virtuală
pare mult mai atractivă chiar decât realitatea pe care o știm noi, da? Adică, de exemplu, călătorim prin ajutorul acestei căști, să zicem, pe malul unui ocean. Și totul este minunat, culorile, sunetul, simți, practic, că ești acolo. Mă gândeam, noi am văzut la copiii care acum sunt adolescenți deja, faptul că tehnologia, așa cum a evoluat ea foarte repede, a scăzut foarte mult interesul pentru lectură, interesul pentru joaca pe care o știam noi, da? Nu zic că e rău sau că e bine, fac doar o paralelă. Nu au răbdare acum să mai stea cu o carte, mulți dintre ei. Li se pare foarte plictisitor, nu mai e mișcarea, da? Nu-i mai stimulează, e plictisitor. Ori lumea aceasta virtuală, dacă și ea este atât de atractivă din punctul ăsta de vedere, nu va deveni foarte plictisitoare lumea în care ei trăiesc cu adevărat? Mersul la mare. Vă pot răspunde, într-o zi ploioasă, da. Într-o zi ploioasă, inclusiv eu mă gândesc, băi, cum ar fi să merg pe un țăr ceva mai... Și chiar e ok. Problema e că acum softul are un nivel, dar în 10 ani s-ar putea să arate un pic mai bine decât litoralul Mării Negre, spre exemplu. Și atunci va fi o problemă. Da, într-adevăr, nu mai au răbdare și ați fost foarte conservatoare cu referire la ce nu mai au. Vă spun eu, în schimb, ce avem. Avem tulburări de spectru din ce în ce mai mult. Poate e următorul pas în evoluție, poate acelor tineri, dacă li s-ar descoperi talentul cu adevărat, pentru că toți au un talent, dar trebuie să fie izolat, fie că este vorba de o gândire matematică sau de o ureche muzicală. Problema este că salturile astea se fac foarte, foarte rapid, mai repede decât avem noi timp să le punctăm. Adică se adaptează creierul Nu. atât de repede? Nu se adaptează atât de repede creierul, el face altceva, se micșorează în ultima vreme. Tocmai La propriu? La propriu, da, se micșorează. Deci față de, oricum, și asta o spun cu mândrie... Oricum, vreau să detaliez puțin aici. Da, în esență, doamnele au creierul mai mare decât domnii. Și lucrul ăsta nu este nicio chestie misogină, au încercat tot felul cercetători, domnule, că e mai multă apă. Nu, îs mai inteligente și e normal să fie așa. Pentru că noi, în toate începuturile civilizației, noi mergeam la vânătoare, cu sulița în mână, nu? La vânătoare, ca la pește, da. nu se vorbește. Că dacă vorbește, atunci ne aude mistrețul și unul dintre noi va muri. Asta înseamnă că noi nu ne foloseam această capacitate verbală foarte mult, ca și bărbați. Da. Mai mult decât atât, aveam o singură problemă, care era să nu vânăm. Nu puteam să ne spunem problema. Nu puteam să vorbim despre ea pentru că începea panica în trib. Știți, n-am vânat nimic, o să murim de foame. Și atunci, practic, ceea ce s-a întâmplat e că în timpul acesta, femeile erau cele care țineau baza, țineau perpetuarea speciei. Ele creșteau copilași, învățau chestii, transmiteau mai departe moștenirea culturală, dacă e nevoie. Ele vorbeau foarte mult, dezvoltau limbajul și lucrurile astea au determinat o diferențiere între creierul, da? E cât se poate de clar. Îmi place să compar creierul masculin cu un procesor single core de frecvență mare. Adică noi cu sulița sau la volan, făcând un singur lucru, suntem pregătiți să luptăm, da? Dar când e vorba de multitasking, nu mai știm să răspundem. Pe când procesorul feminin e un multicore, e un i7, un i9, adică în timp ce are grijă de copil, gătește, lucrându-și la teza de doctorat și mai știu eu ce, lucruri care pentru noi sunt imposibile. Ei bine, tehnologia a demonstrat că procesoarele cu mai multe coruri sunt mai bune decât cele cu un singur cor. Problema este cu mai multe sau cu mai puține coruri, în momentul în care nu le dăm o sarcină, în momentul în care nu rulăm un BIOS, cum îl numim la calculator, așa se numește BIOS, el optimizează practic hardware-ul. Păi în BIOS-ul actual noi nu mai avem nimic de făcut ca și specie. Nevoile noastre fundamentale sunt cumva bifate, mai ales în Occident, prin ajutor de șomaj. Ei na, hai să văd cum poți să ieși din zona de confort, când zona de confort e atât de moale și o groapa Marianelor. Deci ți-e greu să ieși din zona respectivă de confort, nu? Și atunci ce se întâmplă?
ca un mușchi, creierul nu se mai dezvoltă. Nu mai citim o carte, după cum bine ați spus. Ne uităm la un film în timp ce în colțul gurii se formează salivă, da? Ce înseamnă asta? Creierul meu nu va mai fi folosit în perioada respectivă. El primește povestea direct pe tavă. Asta se obiectivează deja prin creșterea enormă a cazurilor de sindrome demențiale sau de boli propriu-zise, cum e boala Alzheimer, mai ales corelată cu creșterea duratei vieții. Pentru că ne bucurăm de minunile medicinii. Dar în același timp nu mai lucrăm la mușchiul respectiv. Nu mai suntem oameni universali, suntem supra-specializați. Dacă înainte trebuia să știi să faci un pic din toate, acum ești apreciat dacă știi să faci un singur lucru și s-ar putea să fie o problemă să fii supra-specializat, spre exemplu, ca psihoterapeut. Nu, trebuie să ai o singură chestiune de făcut ca să fii căutat, nu? Lucrul ăsta ne-a limitat dezvoltarea. Nu vreau să spun că tehnologia ne va aduce în Matrix, nu? Că acolo era locul perfect, acolo chiar ne manipula lumea virtuală emulată, cu un cablu în spatele capului și lucrurile mergeau bine. Dădeam curent, cum s-ar spune, da? Da. Dar, din păcate, scenariul respectiv nu mi se mai pare la fel de îndepărtat ca atunci când am văzut prima oară filmul. Așa e. Acest strigă de ajutor pe care l-am vociferat acum nu este o profeție negativă. Este tocmai pentru ca noi să avem o viziune duală, o viziune normală asupra tehnologiei, exact cum ar trebui să o avem. Ca orice un cuțit poate fi folosit ca să curăți un copac sau poate fi folosit ca să faci un lucru rău. La fel este și tehnologia, este o armă și în forma potrivită poate să ne ajute. Da. În schimb, în forma în care este ambalată actualmente, de cele mai multe ori nu reprezintă decât un drog. Da, păi s-a văzut, cum bine spuneai și în perioada pandemiei, utilizarea foarte mult a tehnologiei pentru că era necesară. A fost și un efect benefic. S-a putut continua activitatea profesională, a fost școala online, a fost o formă prin care s-au continuat activitățile. Putem găsi utilizare în bine pentru tehnologie, dar problema este atunci când utilizarea excesivă duce la aceste perturbări și când observăm la copiii noștri că nu mai sunt prezenți cu adevărat, nu sunt ancorați în realitatea prezentă, pentru că au un comportament diferit, când nu sunt atenți la lucrurile din jur, sunt distrași în continuu, ei sunt cu mintea în altă parte și sunt semne atunci că ar trebui să fim atenți ce se întâmplă cu ei. Pe care sunt valorile? După cum bine spuneți, de ce aș fi atent ca și copil în momentul în care nu banii sau nu salariul ar trebui să mă facă pe mine mulțumit, ci Bitcoin-ul. Bitcoin-ul e baza, da? Care e o chestie total intangibilă, e un blockchain care nu face mare lucru cu excepția faptului că a fost primul, adică există alte forme de monedă virtuală care chiar fac ceva, au un rezultat sau sunt bine optimizate, în afară de pur și simplu să existe într-o cantitate limitată. Și atunci dacă acela e lucrul la care mă raportez, dacă pământul în VR costă mai mult uneori decât pământul în realitate, care Se vinde pământ în VR? O, da. Se vinde și chiar a fost mai scump în unele locuri din New York decât în realitate în New York. Deci dacă vrei să E ceva ce eu încă nu pot procesa. Da, cu bani cash, cu lichidități, da? Și cum investiții de 3 unde milioane. este el? E o platformă de tip Decentraland se cheamă. Deci Decentraland, adică nu sună un pic oximoronic, că în esență ei chiar descentralizează. Adică și acolo mergi, poți construi o casă? Îți construiești o clinică, mai știu eu ce, cu siguranță, aștept să ai și clienți. Probabil vom ajunge și acolo, dar în esență acest concept de metavers, cum a fost el intuit, deocamdată cel puțin, este o chestiune pe care încearcă să-și o asume mari giganți tech. Fără să fie un efort unitar, așa cum a fost internetul, la care au contribuit, cu toții am contribuit într-o formă sau alta. Da, da. Rămâne de văzut. Până una alta... Să vedem și efectele benefice din terapie.
Cu siguranță. Expunerea în sine este un efect benefic, în sensul în care este mult mai eficientă din perspectiva temporală. Este mai eficient pentru că tu poți să mergi la piață, să încerci să expui un anxios social, dar s-ar putea să nu fie ziua potrivită sau s-ar putea să nu găsească contextul potrivit și ai pierdut o ședință. Până te-ai dus, până ai ajuns, până... Apoi, inclusiv pe substanțe, pentru ceea ce înseamnă craving. Eu sunt de părere că am ajuns destul de grav pe zona de alcool, am fi considerați după unele studii pe locul întâi la bărbați, cu 1,2 unități. Știu că sună absurd, este un studiu al Washington University care a pus asta în discuție. În România suntem pe podium, problema e că după ce trecem prin diferite faze ale recuperării, inclusiv așa cum se întâmplă și la centru din Rediu care se ocupă de chestiunea asta, printre puținele de altfel, persoana iese ca dintr-un ou și e Intră expusă din nou mediului. da, Și se duce în la mediu. nuntă și dintr-o dată vede o tavă de pahare, cum are senzația că l-ajută, domnule, pe chelner, dacă ia 2 pahare de șampanie, dar o să-l ajute, o să aibă o greutate mai mică. Și atunci, expunându-l în casca virtuală la niște medii în care, practic, el retrăiește anumite momente, putem lua anumiți parametri biologici și chiar să demonstrăm. Cel mai puternic interviu motivațional a fost pentru o persoană când l-am convins că are 135 de bătăi pe minut când își prepara băutura în barul virtual. Și cum? Tu chiar n-ai o problemă cu alcoolul? Păi uite-te aici, uite cum îți bate inima. Hai să ne uităm în oglindă, vezi cât de roșu. Chiar nu este o problemă deloc? S-ar putea să am o problemă. Ești de asta te poți agăța. De lucrul respectiv, ca un bun psihoterapeut, poți să rămulțești exponențial. Dar dacă motivația inițială e 0, Da. știți prea bine că nu poți să Motivația mulți cu nimic. este esențială. Mulțești cu în 0, de tot recuperare. 0. Mai ales în cazul dependențelor, motivația este factorul principal. Exact. În plus, apropo, vin de la o conferință dedicată pacientului cu boală Parkinson, unde motivația, fiind o boală neurodegenerativă care afectează tocmai neuronii dopaminergici, adică ne lovește fix în motivație această boală. Ei bine, am remarcat tocmai capacitatea căștii virtuale de a induce un influx de dopamină. Noi oricum primim dopamina mai mult prin stimul vizual. De asta când e luminos afară suntem mai plini de viață și am remarcat că felul în care exersează îți parcă sunt într-o ploaie de dopamină atunci când folosesc casca. Pentru acești pacienți reprezintă o alternativă, cum o reprezintă și pentru pacienții cu tulburări de vedere, cu diferite forme de ambliopie. Practic, pentru acești pacienți este o fereastră terapeutică limitată, de până la 7 ani când se poate interveni, dar am un caz de care în continuare suntem foarte mirați, atât eu cât și domnul profesor Costin, pentru că a venit de la o acuitate vizuală de 2 rânduri, adică de 0,2, și a ajuns la 0,6 actualmente, lucru inexplicabil, folosind tocmai software-uri dedicate reabilitării vederii prin realitate virtuală. Și una din teorii ar fi faptul că îți dă dopamina fix unde ai nevoie de dânsa, și anume în nervul optic pe retină, adică lumina aia albastră, mesajul vine, să spunem, îmbrăcat de forma potrivită și ajunge exact unde trebuie în creier. Rămâne de văzut deocamdată, după ce vor mai apărea mai multe studii ca să putem face sistematic review-uri și meta-analize în domeniul ăsta și să tragem o concluzie de ce se întâmplă. Deocamdată ne mirăm și cam atât. Da, foarte interesant. Adică chiar este o aplicabilitate în multe domenii ale medicinei și da, ne mirăm deocamdată, explorăm și în timp vom merge țintit. Exact. Până la urmă aici e ideal de a ajunge, de a ști exact cât, cum și cu ce și în ce moment al terapiei. Exact, și asta doar prin practică. Da, După cum bine ați spus, am nevoie de timp ca să cercetăm multicentric un anumit domeniu. Cum suntem noi, România, în acest peisaj? Suntem mai bine decât ne-am fi putut imagina în urmă cu ceva vreme, întrucât pe zona de IT
IT-ul este așa ca un fel de poartă spre independență perceput și atunci avem autodidacți, inclusiv pe zona asta de realitate virtuală și sunt o serie de proiecte care chiar lucrează la cel mai înalt nivel în lume, sunt considerați un vârf de lance. Ca și aplicabilitatea realității virtuale e altă discuție. Avem probleme mai mari de rezolvat înainte, și anume de adus la zi un sistem sanitar, de instaurat o reformă de sănătate psihologică, propriu-zisă, lucruri care sunt practic amorsabile în 10 ani și pe care niciun politician fără stofă politică nu și le-ar asuma. Nu? Pentru că înseamnă că nu va mai prinde mandatul în care cineva îl va aplauda pentru rezultate. Da, ar fi un risc politic pe care nu și l-ar asuma. Asuma, exact. Și de urmare, deocamdată suntem așa, într-un fel de... Mergem așa, vântul dintr-o direcție. cum putem, da. Funcționăm. Știi, cum este și supraviețuirea, nu trăim cu adevărat, supraviețuim, așa și aici. Exact, da. Da. Frumos spus. Dar trebuie totuși să ne facem simțită prezența, pentru că nu de puține ori avem lucruri de spus în acest sens. Și în primul rând, dacă s-ar lucra în mod real și conștient în a nu mai induce frica și panica în oameni, este o întreagă politică în a induce frică și panică. Ori asta se întâmplă... pentru controlul populațional. Absolut, da. Acum nu știu de ce și cum. Ideea este că efectul este foarte devastator asupra individului și noi vedem asta cum se întâmplă și la nivel psihic și fizic, somatizările în corp sunt foarte multe și de cele mai multe ori lucruri care nu se întâmplă de fapt niciodată. Noi ne îngrijorăm și trăim adevărate stări de panică și de teamă cu privire la lucruri care nu sunt în realitatea noastră. Nu e o realitate virtuală și asta pentru noi? Este o formă, dar nu e neapărat virtuală, e cruda realitatea în care trăim. Unele sunt orchestrate, altele mai puțin. Dacă vă referați și la pandemie și la forma în care a fost ea percepută, tind să cred că am făcut mișcarea potrivită, dar lucrul ăsta se vede abia acum. Ne confruntăm cu diferite cazuri de depresie rezistentă la tratament, de anxietate unde înainte nu era anxietate, dar din cauza faptului că acest coronavirus care, până la urmă, sistemul imun era cel care ne omora, nu virusul, pentru că era nou. Dar ca idee conține o chestiune care se numește neurofilină. Ce înseamnă asta? Se duce direct în creier. Are un tropism așa herpetic pentru nervi, să spunem. Și dă niște efecte psihiatrice groaznice, de la deficit cognitiv. Problema e că populația generală oricum avea problemele sale. Ei, acele probleme s-au amplificat. Pandemia a vulnerabilizat tocmai pe cei mai vulnerabili și a creat și noi vulnerabilități. O să fie o pandemie a problemelor de ordin psihologic, zic eu, ulterior acestei pandemii. Și nici acum nu s-a terminat. Eu stau cu măscuța în continuare, triplu vaccinat. Nu s-a terminat această pandemie, în schimb avem probleme mai mari la graniță și a fost o mișcare bună în a reduce stresul, cumva tot din forurile superioare, pentru că altfel, efectiv, menghina aceasta a restricțiilor și a expectanțelor negative n-ar fi strâns prea tare. Da, da. Da, e un domeniu foarte vast și noi acum am atins doar câteva din cele ce am putea vorbi despre realitatea virtuală. Sunt curioasă cum va evolua și tehnologia și mai să ne mai povestești, Marcel, pentru că tu ești activ în domeniu, te ocupi de asta de ceva vreme. Mi-aduc aminte când am fost colegi în formare în psihoterapie și îmi povesteai despre planurile tale și despre cască și erai pasionat și ești în continuare și eu te felicit. Să cred atunci. Te felicit pentru toată munca ta și tot ceea ce faci, pentru că trebuie să fii într-adevăr pasionat ca să poți să te ocupi de câte te ocupi tu și te felicit, îți doresc foarte mult succes pentru că e nevoie, foarte mare nevoie de specialiști în acest domeniu. Tocmai pentru că
Sunt foarte multe situații și din ce în ce mai multe și nevoie, Așa din este. păcate. Este foarte greu, îmi place foarte mult această discuție pentru că în genere emisiunea ar putea să dureze 10 ore, scaunul acesta m-ar fi primit. E greu să pui punctul pe I pe acest tip de tehnologie, dar pentru telespectatorii dumneavoastră care vor mai multe informații structurate, există site-uri de specialitate, cum e PubMed, unde dacă vor scrie numele meu, vor găsi articole de 20 de pagini unde sunt puse practic într-o ordine logică, rigidă, științific, dar logică. E de vreme să punem punctul pe I, dar eu cred că în continuare acest domeniu al realității virtuale ar avea nevoie și de mintea dumneavoastră, tocmai pentru reglementarea etică, tocmai pentru acele aspecte de ființe de bun observator. Dacă nimeni nu le raportează, înseamnă că nu există, oriunde ar fi. Și atunci lucrurile o iau într-o direcție în care suntem spectatori și nu actori. Da, mai ales că de la începutul emisiunii ai spus că această realitate virtuală ar putea deveni mult mai periculoasă în dependență decât toate celelalte pe care le știm. E următorul pas, tocmai de asta. Și atunci este un semnal de alarmă și important să știm riscurile, să fim informați înainte de a imersa în această lume. Da, iar rolul tău, în afară de a ajuta pe cei care au nevoie într-adevăr de această terapie, este și de informare și al nostru de a spune lucrurile acestea, pentru ca oamenii să știe să aleagă. Exact. De multe ori, nesupravegheată poate fi mai nocivă într-un context terapeutic decât lipsa oricărei intervenții. Și vă spun asta după un caz care încerca să-și trateze singur un anumit tip de fobie într-un software care nu avea mai nimic de a face. Era conceput ca un thriller. Și gândiți-vă ce s-a întâmplat. Burgările de zăpadă a crescut enorm, până într-un punct în care mi-a fost greu să aplic aceeași tehnică pe care el deja avea o repulsie față de dânsa, pentru a-l ajuta să Iasă imposibil. din propria exact. capcană. Da. Mulțumesc foarte mult! Eu vă mulțumesc pentru invitație. Te aștept cu mult drag oricând ai noi informații sau vrei să transmiți ceva celor care ne urmăresc și îți doresc mult succes în toată activitatea ta care e atât de frumoasă și de provocatoare. Vă mulțumesc de asemenea și sper să colaborăm. Da, cu mare drag. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit și până data viitoare vă doresc ca de obicei gânduri senine.